Vremea caldă a dus la înmulțirea căpușelor și la creșterea riscului de a fi mușcați de aceste insecte. Copiii care petrec mult timp în natură sunt foarte expuși. Medicii recomandă câteva măsuri la ieșirea în parc sau la iarbă. Căpușele pot transmite boala Lyme, care, netratată la timp, poate duce la paralizie sau chiar la moarte. De aceea, atenția și prudența trebuie să fie ridicate atunci când ieșim în natură și cu atât mai mult când avem grijă de un copil. Medicii avertizează părinții că trebuie să fie foarte atenți în această perioadă și să examineze copiii după ce și-au petrecut timpul în aer liber, în zone cu vegetație, și precizează că este foarte important să solicite ajutor de specialitate în cel mult 2 zile pentru a preveni eventualele riscuri. Părinții trebuie să examineze copiii din cap până în picioare, de fiecare dată când se întorc de la joacă și, dacă este cazul, să meargă cu ei la spital. Căpușa trebuie îndepărtată în timp util, în maxim 48 de ore. Astfel, riscul apariției bolii Lyme scade considerabil. Cu toate acestea, noi recomandăm preventiv antibiotic. Există și diverse creme sau soluții împotriva căpușelor, dar acestea trebuie să fie utilizate cu atenție, deoarece pot provoca iritații sau reacții alergice, spune dr. Solaj Roșu, purtător de cuvânt al Spitalului pentru Copii din Iași. Antibioticul nu se administrează însă decât la recomandarea și indicațiile medicului. În cazul bebelușilor mai mici de 2 luni, pediatrii nu recomandă folosirea de reperent pe bază de DED. De ajutor pot fi și uleiurile esențiale de lămâiță, de cedru, de eucalipt și din boabe de soia, care însă oferă o protecție pe termen scurt, în general 2 ore. De menționat că uleiurile esențiale pot provoca uneori reacții alergice. Ca variantă de reperent este recomandată și permetrina, care se aplică doar pe haine sau echipamente și nu pe piele, și care ucide insectele la contact, relatează adevărul.ro.